Știi că este expresia aceea ce este primul, oul sau găina. Ca să ne înțelegem pe noi înșine și ca să înțelegem viața, important este să înțelegem forțele care acționează în viață, cum acționează ele în natură, putem să vedem asta observând natura și pe noi înșine, și cum acționează ele în propria viață. Și dacă observăm natura, putem să ne dăm seama, să zicem, că într-o sămânță există deja copacul. Când l-am cunoscut pe profesorul Dana este cel care a scris Școala Zeilor, cartea Școala Zeilor, într-una din zile, de fapt în ultima zi a întâlnirii noastre, ca un mesaj de rămas bun sau de contemplare ulterioară, ne-a spus că ca să ne înțelegem viața, ca să putem să ne schimbăm viața, ca să înțelegem forțele care ne conduc viața, este important să dezvoltăm ochiul care privește în profunzime. Că adevărul nu se vede cu ochiul acesta care privește doar așa. Trebuie deschis, trebuie trezit ochiul acela care poate să privească în profunzime. Ochiul acela al conștiinței care înțelege că sămânța, să zicem aceasta este o sămânță, conține în ea copacul. Copacul acesta există și la o altă dimensiune, într-o altă realitate. Aceste realități există simultan, dar în acest moment, în această clipă, eu sunt conștient și văd această sămânță. Dacă observ această sămânță în timp, am să văd cum din coaja aceea se desface și se desfășoară și crește copacul. Și într-o anumită perioadă de timp, acel copac va deveni vizibil pentru mine. Așa și noi, când ne naștem, suntem ca o sămânță. Avem în interiorul nostru al acestei sămânțe de conștiință potențialul a tot ceea ce putem să fim noi. Suntem ca un fractal, redus la o mogâldeață de 2-3 kg apărută în această realitate fizică. În primii ani se dezvoltă din trupul fizic. Ele, toate corpurile există, dar sunt încă potențial, sunt încă sămânță. Nu funcționează. Copilul nu are capacitatea emoțională de a-și gestiona emoțiile. Nu are capacitatea mentală de a înțelege ceea ce vrea să-i spună părintele sau realitatea pe care i-o expune părintele în complexitatea pe care există în înțelegerea părintelui și în modul în care părintele ar vrea sau s-ar aștepta ca acel copil să o înțeleagă de la el. Lucrurile acestea se dezvoltă în timp. Se dezvoltă, corpul emoțional crește, corpul mental începe să se dezvolte. Pentru această dezvoltare a copacului vieții care sunt eu, ca și ființă, este important mediul în care cresc. Pentru că, dincolo de sămânța asta care sunt eu, om, există o sămânță care se numește cultura în care m-am născut. Există umanității ca și întreg.
și mediul în care cresc, precum sămânța copacului care crește într-o anumită zonă pe pământ și este influențată și de vânt și de soare și de ploaie și de tot ceea ce se întâmplă acolo, și conștiința aceasta și ființa aceasta este influențată de mediul și de ceea ce se întâmplă acolo unde crește. Există oameni care rămân la nivelul acesta, care rămân la nivelul copilului rănit, care nu învață niciodată să-și integreze emoțiile și pentru care fiecare întâlnire cu altcineva înseamnă declanșarea unei amintiri din trecut, a unei răni pe care nu știe cum să o gestioneze și agresorul este proiectat pe cel care activează acel buton și povestea se duce cumva mai departe. Conștiința aceea nu se maturizează, nu își împlinește potențialul. Se reîntrupează în momente și momente ulterioare la același nivel de înțelegere. Ca să trec dincolo de nivelul acesta de înțelegere, ca să îmi pot înțelege emoțiile, e nevoie să mă detașez un pic de ele și să le privesc cu mintea. Când mintea mea se clarifică și înțelege un pic din povestea emoțiilor mele și poate să desfacă din mecanismele de apărare pe care le-a construit, atunci ceva în minte se deschide. Se va crește și ființa se deschide și crește și mai mult. Ca să înțeleg cum mă blochează gândurile mele, ce fel de gânduri am, unde îmi direcționează energia. Dacă am un vis, de exemplu, am o intenție, simt că modul în care trebuie să crească ființa aceasta în planul vieții ei este scris să facă o anumită acțiune, să se ducă într-un anume loc, să facă ceva. Și atunci se mișcă toată această ființă în acea direcție? Sau pot să observ că o parte din mine vrea și o parte din mine este împotrivă? Ca să înțeleg de unde vin acele gânduri care sunt împotrivă, e nevoie să mă detașez de gândurile mele și să cresc mai mult, să cresc în corpul meu cauzal, să mă văd ca și suflet, să mă văd dincolo de minte și de gânduri. Și se poate întâmpla să existe această deschidere și să ajung în acel punct în care să văd cum funcționează gândurile, să văd cum se activează emoțiile. Și dacă mă întâlnesc cu o persoană care funcționează la nivelul acesta și îi voi vorbi despre realitatea pe care o percep eu de la nivelul acesta, nu va înțelege ceea ce îi spun eu. Și aici e important pentru orice om care caută călăuzire să-și înțeleagă și accepte propriile limitări. Pentru că e natural și tocmai pentru că suntem construiți să ne creștem unii pe alții, să învățăm unii de la alții, nu ne găsim cu toții la același nivel de percepere, de înțelegere, de a vedea lucrurile. Și un copil care crește într-o familie în care părinții văd lucrurile de la nivelul acesta, își va activa și își va exprima foarte repede genialitatea. Pentru că genialitatea înseamnă ca acest tipar,
acest tipar, sămânța este un tipar care a fost creat în gândul lui Dumnezeu, să se desfășoare până își realizează completitudinea. Asta înseamnă iluminarea. Iluminarea înseamnă să fac acest necunoscut, nu? În momentul acesta, dacă mă uit la cei care vorbesc despre lucruri care n-au niciun sens pentru mine, mi se pare că ei sunt iluminați și pot să gândesc despre ei. Vai, oamenii aceia sunt iluminați, au scăpat de suferință, viața pentru ei este minunată și vreau și eu acea viață minunată, așa cum aș vrea o prăjitură, și încep să fac o călătorie în afara mea ca să găsesc acea iluminare. Acea iluminare o găsesc trăindu-mi viața, nerefuzându-mi experiențele pe care și dorințele și cerințele mele interioare, care nu sunt ale mele. Nu le-am pus eu acolo, nu? Deci eu, cel care sunt aici, nu mă cunosc pe mine, cel care voi fi poate peste 10 ani. Și modul în care urmează să mă descoper, cerințele interioare care se activează și experiențele pe care urmează să le am, sunt puse acolo de la începuturi. Divinitatea le-a pus în mine ca ele să se activeze în anumite momente, să mă determine să mă mișc într-o anumită direcție, să întâlnesc un om care să apese pe un anume buton și eu să văd că o furie se activează în mine, că o gelozie se activează în mine și mă copleșesc lucrurile acestea și nu știu cum să le fac față, și să mă observ o vreme ca să înțeleg de ce mă copleșesc acele lucruri și nu pot să le las să curgă pur și simplu și armonia să se așeze de la sine. E un proces.